De mult încerc să vă conving să consumați un procent cât mai mare de semințe, germeni și vlăstari. Ceea ce vă va ajuta foarte mult este cartea mea proaspăt ieșită de la tipar, Germeni și vlăstari, surse de sănătate și energie. Aceasta cuprinde sfaturi practice de germinare a peste 14 feluri de semințe diverse. Haideți să facem o rețetă de salată în care vom adăuga atât germeni cât și vlăstari. Vom folosi un bol plin de leurdă, fiindcă este sezonul, aproximativ 100 de ml de ulei presat la rece. Avem aici o sare specială cu alge marine, despre care am să vă spun mai târziu câte ceva. Urmează jumătate de țelină, un morcov, zeama de la o lămâie, 3 ridichi. Ne vom duce mai departe la 7 căței de usturoi pe care îi vom zdrobi. Vom mai adăuga sare dacă este nevoie, 3 linguri de drojdie inactivă, iar ultimele ingrediente, cele mai importante, vor fi germenii sau vlăstarii de ridiche roșie. Aici avem vlăstar de kale, cred că este soiul premium. În mijloc avem vlăstar de lucernă, aici vlăstar de trifoi, kale, cred că este felul acela siberian. Vom măruți rădăcinoasele în robot, cât și ridichile. Așa. Foarte puțină sare de mare. Acestea le vom transfera într-un bol. Un mix de culoare foarte frumos. Dacă nu aveți un robot, puteți folosi și o răzătoare. Este mai simplu și vor fi mai mărunte, vă dați seama. Lăsăm deoparte. Așa. Urmează leurda. Iată ce frumusețe, am cules-o de la pădure. Este foarte, foarte proaspătă. Știm despre leurdă că este recomandată în primul rând în timpul primăverii, deoarece este un puternic detoxifiant al sângelui. Curăță foarte bine sângele, ficatul, stomacul și tot sistemul digestiv. De aceea vă recomand cu căldură. Și are gustul acela puternic de usturoi, foarte bun și foarte apreciat de noi românii. O voi toca cu ajutorul unui cuțit ceramic. Așa. Așa. Cred că vom avea nevoie de un bol mai mare. Vom adăuga puțină zeamă de lămâie. Ca să fim siguri că nu se oxidează.
Iar acum, haideți să adăugăm și câțiva vlăstari. Vom începe cu cei de kale. Nu-i adăugăm pe toți. Cantitate micuță. Să zicem un sfert din cantitatea aceasta. Mulți m-au întrebat, se pot consuma și semințele, rădăcinile? Da, se pot consuma, dar trebuie clătiți în prealabil. Vom adăuga și restul de vlăstari. Sunt superbi. Așa. Deci a fost lucernă trifoi, kale prima dată, kale din nou, sunt foarte densi. Iar la cei de ridiche veți vedea că voi tăia. Rădăcinile se pot consuma, cum am zis, numai că în cazul ridichilor mie nu prea îmi plac rădăcini, așa că de obicei tai numai partea de sus atunci când ridichile sunt deja la înălțimea care este aici. Ia să vedem. Deci mare grijă la ridică, sunt piperate puternic. Să adaug doar atât. Bun. Și acum câte puțin despre sarea despre care v-am zis. Este o sare de mare, am să citesc chiar ingredientele, numai ca să vă dați seama ce se află în ea. Are alge marine. Chiar dacă scrie glutamat de monosodiu, acesta este din alge marine, deci este natural. Are diverse feluri de ierburi, condimente, ceapă, usturoi, mărar, busuioc, cimbru. Ce mai are? Și încă praf de alge marine, ulei de floarea soarelui și acid citric. Deci este un produs foarte natural și foarte delicios, care îmi place și îl adaug de fiecare dată ori în salate, ori în diverse maioneze sau dressing-uri pentru salate. Vom adăuga jumătate de linguriță, deoarece algele marine sunt puternice la gust și o să facem economie, cum s-ar spune. Așa. Și acum vom face sosul de care poate ați auzit, dressingul acela sau sosul din fulgi de drojdie inactivă. O să mă întrebați ce punem în el. Ca bază, fulgi de drojdie inactivă, cele 3 linguri de care vă spuneam, hai să folosesc lingura asta. Așa. Vom stoarce și cealaltă jumătate de lămâie. Dressingul este foarte simplu. Lămâie, sare, drojdie, fulgi de drojdie inactivă și ulei. Așa. Bun. Și usturoiul. Usturoiul e foarte important. Puteți să omiteți usturoiul dacă credeți că e prea puternic. Am zis 7 căței inițial, dar am să folosesc mai puțin. Și puțină sare, foarte puțină, nu prea multă. Și ulei, o să spuneți cantitatea este cam mare, dar o să vedeți că se absorbe în salată și nu veți simți gustul acela uleios, nesuferit. Nu, este chiar foarte bun și foarte delicios în această combinație. Poate puțin mai multă sare. Și haideți să adaug din nou acest fel de sare cu alge marine. Este opțional pentru această rețetă. Dacă doriți și dacă îl aveți, îl puteți folosi. Dacă nu, îl puteți înlocui cu orice fel de condimente de care v-am zis. Conține, cum am spus, ceapă, usturoi, cimbru, ce mai era, leuștean, pătrunjel, orice aveți la îndemână și orice vă place în salata dumneavoastră.
Așa, acest dressing, uitați cum arată, are o consistență puțin ciudată și o să aibă un gust ca de brânză, dar este delicios mai ales în salatele care conțin vlăstari sau germeni. Așa. Și vom amesteca puțin. Este o combinație de culori, arome și texturi. Așa. Haideți să gust puțin. Foarte bună. Exact cum așteptam. Sunt Ligia Pop și vă mulțumesc că mi-ați fost alături. Pentru mai multe videouri și rețete, vă aștept la site-ul meu, ligiapop.com.